Să vă arăt rețeta mea favorită de pui la cuptor, fraged, suculent și aromat. E foarte ușor de făcut și e absolut perfect pentru petreceri. Așezăm puiul într-o tavă pe hârtie de copt, împungem de câteva ori o lămâie cu un cuțit ascuțit, după care o așezăm în interiorul puiului. Îl ungem cu puțin ulei, apoi presărăm condiment pentru pui de la Cosmin. Avem grijă să ajungă peste tot. Tăiem câțiva cartofi în bucăți și îi așezăm lângă pui, alături de 3-4 căței de usturoi, crenguțe de rozmarin și de o lămâie tăiată în bucăți. Presărăm puțină sare peste cartofi și adăugăm puțină apă. Acoperim tava cu o hârtie de copt și dăm la cuptor la 180 de grade pentru aproximativ 2 ore. În ultima jumătate de oră îndepărtăm hârtia pentru ca puiul să se rumenească frumos. A fost amazing! Găsiți toate condimentele folosite pe www.punegust.ro. Gourmet!